Salutare! Bine ați venit la un nou episod din seria noastră de Lumea lui Răzvan. Hai să continuăm. De astăzi suntem în sezonul 2. Yeeeey! Și am filmat ceva mai devreme, dar tot mă sună ăla, așa că da. Și mi-am șters toate videoclipuri. Pentru prima dată, haideți să luăm mâncare. Da, și dacă este la pe... Am văzut o fântână. Da, uite o fântână. Și știați că sub fântâna asta este The End-ul. Mamă, niște iepuri. Dacă îi pasă. Da. Ok. Să punem lemnul aici. Să fac aici. Sau puteam să fac pur și simplu asta, dar mă rog. Păianjen. Păianjen. Lol. Nu i-am văzut. Știți, nu mă atacă. Hai de mine, am uitat unde e. Am uitat unde e. Era pe lângă mine, de ce mi-am descheu. Și da, chiar vreau pistă. Ești stupid. Dacă te întreb. Ne găsesc fântâna aia, dar ne cui pasă. Haideți să mergem înapoi. Scuzați-mă că fac asta, dar este și prea și. Așa, gata. Le-am sunat pe directorul Franklin și ar trebui să apară imediat. Deci, când ajunge aici... Cum pe Răgovașă? Nu, avem ședință. De ce ai fi gogoș pe asta? Nu înțeleg. Ok, să mergem. Fix pe mijloc. Avem fix cu bățul prin laterală. Chiar. Ce penibil. Ok. A venit!
cumpărat celugoașă? Le-am aranjat. Nu, mulțumesc. Ai putea să-mi arăt unde e toaleta? Acolo. Așa. Hei! Am un plan care s-ar putea să meargă. Și el nu vrea să facem nimic. Deci ce rost mai are? Nu știu, poate îl convingem să încerce când se întoarce. Nu părea prea receptiv. Hei, Timo! Sunt mare! Blueberry Blitz! Ah, bună! De ce ești aici? Credeam că ai lecții de călărie. Am avut. Și profesorul și-a pus fundul. Da. Bine. Nu mă mai gândesc niciodată la el. Sau la taurul ăla. Scuzați-mă că se aude acolo. Sau dacă se aude. Dar nu vreau să stau acum ca să închid. Vrei să faci o poză digitală cu mine? Nu așa! Mamă, cât aer, cât fier, omule. Deci e nimic. Sunt într-o mie. Face scaunul ăla. Ne ocupăm de ea mai târziu. Unde e băiatul fără cămașă? E-ndu la... Ibi! Ești de acolo? Ibi! Unde? Mă rog. Atențiune! Atențiune! Chiftelele sunt în sos! Jason apără item nice. Ok. Aici este. Eram sigur. Deci sigur 100% ca să se va întâmpla. Ar fi pasă acum. Deci am putea ea, dar cui pasă? Acum să ieșim. Ok. Bă, dar câte mine sunt pe aici? Cine știe? Doar cam a fost pentru episodul de azi. Dacă v-a plăcut, să apăsați butonul de like, share, subscribe și ne auzim data viitoare. Pa, pa!